Fraților, vă arăt ceva incredibil. Sunt în Sami aici, pe o coastă lângă un modul apicol. Și dacă o să am noroc să vă arăt ceva superb. Ia. Ia uite-le. Uite-le, uite-le. Două parcă-s băcuți. Uite ce frumoase. Uite-le, uite-le puțin ce frumoase și-s două. Uite-le. Ce căprioare faine, se uite exact la mine. Wow, minunăție, aici e modulul apicol lângă. Și aici e domeniul lor. Deci așa ceva nu o vezi oriunde. Cred că sunt la un 40 de metri de mine. Ce faci tu? Tu, fetița? Fetița? Ce faci tu? Ce faci tu, fata? Te uiți la mine? Ce faci tu? Tu, fetiță, tu? Fetiță? Fetița, tu? Ce faci tu, fetiță, tu? Fetița, hai, nu te speria, nu, nu, nu. Au fugit amândouă, acum au fugit, ia uite-le. Uite-le puțin ce grație au gagicile. Dar le văd, Petri, pe amândouă. Uite ce frumoase sunt. Mama mia. Fii atent ce grație au. Mama mia. Gata. S-au dus gagicile. S-au dus gagicuțele. Așa ceva mai rar. Deci așa ceva nu o găsești oriunde. Nu o găsești oriunde. Deci să ai norocul să surprinzi două grațioase din astea. Atât, fraților. Nici nu trebuie nimic mai mult. N-are sens.